îmi place să mă duc să vizitez lumea. Îmi place cel mai mult să vizitez lumea. Mi-ar place să merg într-un loc unde mâna omului niciodată n-a pus piciorul. Dar nu poți să mergi flămând. Trebuie să intri într-un restaurant să mănânci. Și eu am intrat în restaurant și l-am întrebat pe ospătarul: domnul ospătarul, vin-o puțin. O vin la mine, nu puțin, mai mult, stătea la masă cu mine. Ăi, ești singurul om care a intrat în restaurantul nostru și 3 luni nu mai intra nimeni. Zic, fii atent, aia de la bucătărie, aia duce, să vezi, au piept de curcan? Și ospătarul mi-a zis, n-am cum să văd, că toți poartă halate. Și mi-au adus niște chiftele și erau cu păr în ele. Am pus, domnul ospătarul, de unde au chiftele astea păr în ele? Și mi-a zis că bucătarul le face pe piept. Merg de multe ori cu cuții, pot să călătoresc cel mai bine, pot să călătoresc cu trenul. Și cu trenul merg cu bunicul care se uită tot timpul cu capul pe geama asta, se uită. Mai ales când treci prin tuneluri, el se uită asta, se uită cu capul. Măi bunicule, vină înăuntru, că poate ți ia vântul, părul, măi bunicule. Bunicul zice, băi, mă mir cu câtă precizie nimerește mecanicul tunelurile, băi frate, băi, unul l-a ratat, băi băiat. Eu am o fermă. Am o fermă la mine în curte. Sunt fermos. Sunt cu fermă. Sau am vacă, am porc. Dacă îl iau de la vecinul. De unde am porc? Am mai vacă, dar vacă frumoasă. E vacă. O vreodată de la orasă într-o zi la mine. Zice, măi, poți să mă angajezi pe mine că eu foame la oraș, băi băieți. Zic, eu care sunt milos, că trebuie să ajut pe aproapele tău, nu? El era aproape de mine, că era la gard, eu eram tot aici, știi? Și m-a prins de prietele, băi, că mi-au dat drumul, m-am dus până în fundul curții, băi, și m-am întors, că acolo era o claie de pai, și s-am dus înapoi. Mă uitam așa în ochii lui, de fapt eram ochii în ochi, așa eram de ta. El avea niște ochi sticloși, avea un ochi de 1 litru și al doilea de 2,5 litri, băi, dar sticloși, băi, știi cum era ceva, așa, nu-ți pot, nu zice, măi, pot să puțin eu ceva la tine, că ori ai motivat la țară? Zice, nu, n-am motivat la țară, dar când spui, fac orice, că nu-i greu, acum mare brânză. Și zic, uite, fuc, ai vorbit de brânză, uite, duce-ți mult de vaca, ia găleata asta, ia scăunelul, duce-ți mult de vaca. Băi, dacă nu o sta vreo 3 ore, auzi? Se vine după 3 ore la mine, zice, mamă, era rup, băi, era rup tot, băi, fără pantofi, fără ăștia, da, dragi. Și zice, băi, cum a fost, mă? Băi, musul nu-i greu, dar până am așteptat vaca pe scaun, băi, băiete, băi. Îți spun ceva și e foarte interesant, este foarte interesant. Știu o poveste pe care o spunea străbunicul, că l-am prins. L-am prins în cimitir, cum dormea acolo și se spunea bunicul despre tata, despre străbunicul, spunea, băi, avea străbunicul o poveste care ne plăcea să ne spună nouă, spunea asta. Când a apărut prima oară o automobil la ei în comună, băi, băieți, venea ceva așa care făcea... Și unul soferul cu ochelari, știi? Și bunicul când l-a văzut cum vine poșitanea aia, scotea numai fum și numai praf în spate, s-a dus în casă, a luat pusca, a pus pusca la ochi și puf, o dat, o tras, băi, și o sărit asta conductorul, ochelaristul, și s-a dus în pădure, alerga săracul, țipând, știi? Și o ieșit străbunica afară și i-a zis, băi, Vasile, bine ai făcut, băi. Nu l-ai oprit, dar cel puțin i-a dat drumul la mărâtul ăla cu ochelari. Vecinul meu, Mandele, vrea să spânzuri. L-am văzut cu funii într-un mic locul ăsta, știi? S-a târnat, zic, ce faci, băi? Zice, vreau să mă spânzuri, du-te, băi, că nu se spânzură așa un om, băi. Știi cum se spânzură un om? Se strânge de gât, așa se pune vunea la gât, așa se strânge. El zice, am încercat, dar observ că mă sufoc.
Sau cum, pentru că este seara cu cea mai mare sărbătoare din an, seara de Revelion, aș vrea să vă spun o poveste care o știu de la tata meu, care era mare înțelept la noi în sat, și povestea este cam așa. În satul lui tata, a fost o vacă care dădea lapte și dădea la toată lumea din mâncare. Și într-o zi, în care zi oare? Mă rog, într-o zi, am împins o sus la ureche. Băi, într-o zi, vaca nu mai da lapte, deși pentru că a murit. Da, așa face vaca, că moare, nu mai dă lapte. Și ăsta s-a uitat la ea, s-a uitat, măi, dar vaca asta nu mai dă lapte. Ce faci, măi? Nu le-a venit nimic în cap, unul din ei zice, băi, și ar fi să mergem să cumpărăm o vacă. Unul zice, băi, deștepte, s-a dus șapca pe spate să vadă ce mai e la șef. Și se zice, băi, deștepte, băi, și s-a dus să ia vacă. Vaci erau în două state, era o vacă, de exemplu, erau vaci din satul Zburlești, care erau cam blânde așa, stăteau la mult, stăteau, erau drăguți. Și mai erau încă niște vaci din satul Clăbușeni, care făceau urât, vedeau cu copita după ce mulgeai vacă. Și s-o hotărâtea să cumpere din satul Zburlești o vacă. O lua vaca din satul Zburlești, o adus-o acasă cu lanțul frumos. Băi, o vacă asta de cuminte, dacă făcea lapte, simt și mergea. Îți dai seama, ăștia erau cu căinile astea să beau, băi, dar nu. La vacă, bre, la vacă, nu. Ați băut vată lapte direct de la vacă? Nu, vreți să vedeți? Nu am zis de la vacă. E bun, e cald, e extraordinar. Este alb, asta cu spumă, face o spumă, băi, ce să spumă, zic, urmă, nu știu de unde, la lapte, știi? Pentru că vaca ea consumă foarte mult detergent, când se dă cu chimicale pe câmp, se face spumă, se fie că nu mai găsesc lapte decât spumă, este spumă în aceea bătoasă, nu se coboară decât n-ai lapte. Asta, stai să continuăm, să iei spumă omogenizată, băi băiete, cât de bună ta. Și o dus vaca la ei în sat acolo, toți se pus să facă lapte, toată lumea la bucuroasă, toți cântau, toți chiuieu, aveau de mâncare, dar unul zice, că unul era care zicea, și el așteptea, era o tântălă, dar unul zice, băi, ce ar fi? Și să-i scrie că trebuia să iasă ideea, știi? Venea din partea asta, ca un junghi era așa ideea, știi? Ce faci, bă, ce să zona zostăr, nu, bă, acum vine ideea la cap, fii atent. Ce-ar fi dacă am cumpăra un taur, s-a rămas tot asta. Cum așa, băi? Deși, băi, proște. Băi, cumpărăm un taur și faci cu vaca viței mai mici, să care vași, să fac vași mai târziu, și? Hă? Băi, prost sunteți, băi. Acum îmi dau seama ce zicep sunt. Și chiar ți-am vrut să spun. Ăsta era primarul. Și zice, băi, uite, o să avem vază de acum încolo, nu mai avem nevoie. Băi, toată s-a bucurat, s-a strâns în brațe, mamă, erau la brațe acolo strânsi. Și zice, unde mergi? Mai să cumpărăm un taur. Și s-a cumpărat un taur, s-a băgat taurul într-un fel de asta de arenă din asta, toți pe copaci, pe garduri, dări, băuturi mici, popcorn, băi, ce era acolo. Tot satul a venit acolo, toți se uitau ce se întâmplă. Și toată ziua a stat acolo, dar până seara nimic nu s-a întâmplat. Nimic. Băi, dar nimic. Cum s-a apropiat taurul prin față, vaca se dădea câțiva pași înapoi. Venea taurul prin spate, vaca se dădea niște pași înainte. Venea taurul prin lateral, vaca lua la înconjura asta. Băi, nu știau ăștia ce să facă. Băi, ce faci, băi, acum a fost ideea asta. Primarul s-a ascuns. Că și-au venit cu furcile, îl căutau pe primar, așa, știi? Și că ziua marinii, cu furca, știi? Ai văzut Poseidon de fân. Și ai zis Poseidon de apă, ăsta e de fân. Și zice, băi, ce facem, cum facem? Și l-a chemat pe înțeleptul satului. Înțeleptul satului? Taticu. Și l-a chemat taticu, a venit taticu, așa, știi? Băi, că ești înțelept, trebuie să mergi înțelept, băi, nu mergi așa ca Tolomacu, băi, trebuie să mergi, ai mers înțelept. S-a venit și zice, care-i problema, băi, a? Care-i problema? Avea un tangaj la genunchi, așa, știi? Făcea așa și ăsta spune, uite care-i treaba, domnul înțeleptul satului. Cum asta le știi? Uite, am luat o vacă, am luat un taur și când se apropie taurul prin spate, vaca face câțiva pași în față. Când se apropie taurul prin față, vaca face câțiva pași în spate. Când vine prin lateral, vaca se înconjură taurul. S-a rămas tata, dacă așa. Și a dormit. Nu. Nu glumesc, nu, dar tata nu dormea. Cum să doarmă dacă n-avea de ce doarmă? Și zice tata,
zice, nu cumva ați cumpărat vaca asta de la Zburlești? Băi, o rămas tățatul Cracani. Uite, așa erau. De unde știi, bre? De acolo e nevastă mea.